Awana este un club pentru copii prin care aceștia se dezvoltă din toate punctele de vedere. Awana este cea mai creativă modalitate de a lucra cu copiii. Pentru mine, Awana este modul în care pot să-mi trăiesc viața de creștin la adevărata sa valoare. Awana este o oportunitate de a sluji pe Dumnezeu în mod practic și de a arăta dragostea Lui copiilor. Învățăm versete, învățăm ce să facem cum vom fi mari. Ne motivează să luptăm pentru viață, de asemenea să ne bazăm mai mult pe Dumnezeu în fiecare pas pe care îl face. Este foarte frumos la Awana și îmi place tare mult. Am văzut tot mai mulți copii care trăiesc fără frică de Dumnezeu și fără cunoștință de El. Awana influențează copii, Awana instruiește lideri și Awana are un impact pozitiv în lumea din jur. Copiii între 4 și 14 ani sunt cei mai deschiși pentru mesajul Evangheliei. Ne dorim să avem un impact cât mai mare în viața copiilor din România. Dacă vrei să schimbi viața unui copil, vină la Awana. Ești persoana potrivită ca să te implici. Avem nevoie de tine ca să câștigăm generația viitoare pentru Hristos. Programul Awana stă la dispoziție să aveți un viitor în biserica voastră. Nu rămâne o lumină ascunsă. Ești o cetate așezată pe un munte. Implică-te și tu în Awana. Awana are un sistem special de instruire a liderilor. De peste 60 de ani, Awana funcționează la nivel internațional și avem programe speciale, conferințe, materiale de instruire, echipare personală. Fiecare om care dorește să se implice are șansa ca să devină un lider și să aibă un impact pozitiv în lumea din jurul lui. Prin Awana influențăm copii, echipăm lideri, schimbăm lumea din jurul nostru. Ești pregătit pentru o provocare și dorești să ai o viață de semnificație, te provoc să te implici în Awana.